când analizez sondajele care se publică în Republica Moldova, le analizez în primul rând sub aspectul intereselor patronilor din spate. Comanditarilor. Da, comanditarilor acestor sondaje. Și atunci văd foarte precis ce doresc ei și cum încearcă să prezinte lucrurile. În mai puțină măsură acest lucru se referă la BOP, care este unul din puținele sondaje credibile din Republica Moldova, și eu sunt tentat să cred în ceea ce face BOP-ul, chiar dacă uneori BOP-ul a mai greșit. Un sigur lucru în acest sondaj concret pe mine cumva mă pune în gardă și mi-a trezit anumite dubii. Și anume, în sondaj au fost măsurate toate opțiunile alegătorii Republicii Moldova în raport cu viitorul țării noastre. Intrarea în Uniunea Europeană, intrarea în Uniunea Eurasiatică, NATO și așa mai departe. Și n-a fost măsurată, deci, opțiunea unionistă. M-a mirat foarte mult. De ce? Este una din opțiunile fundamentale care sunt în Republica Moldova. Pe de altă parte, am văzut celălalt sondaj care cumva se asociază cu interesele Partidului Socialiștilor, în care deci, am văzut o creștere foarte frumoasă a adepților Unirii, care, deci, ponderea lor a crescut până la 37 și ceva procente. Iarăși mă gândesc în ce măsură este adevărată. Mi-mi place să cred în aceste cifre, dar pe de altă parte aș crede că comandatarii încearcă în așa fel să sperie segmentul său electoral. Uitați, vin românii și în așa fel cumva să-și aranjeze propriile lucruri. Eu nu cred că PAS-ul poate să se mențină la nivelul câștigării alegerilor cu 50+1. Dacă PAS-ul nu va avea un aliat consistent pe flancul pro-european, mă tem că deci o guvernare pro-europeană ar fi una foarte problematică în Republica Moldova. Iar atunci când mă uit de ce a dispărut opțiunea pro-românească, unirii cu România, în acest sondaj, atunci încep să bănuiesc că ponderea electoratului unionist, care este gata să voteze pentru PAS, în condițiile lipsii unui aranjament credibil pe flancul pro-românesc al scenei politice moldovenești, este atât de impunător că autorii sondajului chiar cumva s-au speriat de acest lucru, fiindcă dacă se creează un asemenea pol unionist, asta ar putea să afecteze într-un mod cardinal, fundamental, opțiunea electorală care se dă pentru PAS. Dar pe ansamblu, dacă e să ne gândim nu despre interesul egoist al partidului PAS, dar despre interesul opțiunii pro-europene, a partidii pro-europene pe ansamblu, atunci crearea unui asemenea pol ar însemna cu siguranță victoria forțelor pro-europene și crearea unui guvern pro-european